Salutare, fraților! Voi sunteți la mine pe canal. Astăzi o să facem un unboxing. Nu o să vă zic ce este. Nu o să vă zic. Facem un unboxing la comanda mea. Întâi și întâi să dăm cod și toate astea. Așa. Gata. L-am desfăcut. Să vedem ce este înăuntru. Multe bule. Cale cu bule avem. O să împat. După cum se vede, avem un A20e pe negru. La fel am și un telefon. Acesta e telefonul pentru tatăl meu. O să-l bag toate datele în el. E o surpriză de la mine. Așa. Și o să vă arăt și ce conține. Încă o folie cu bule. Și o să aruncăm cutia. Și în primul rând, nici eu nu mai știu cum se desface. Stați puțin. Stați. Așa. Așa. Revin după aia. Da, fraților, am revenit, am desfăcut folia pe amândouă părțile, ca să nu ziceți, am desfăcut doar pe o parte. Așa, împingem. Cum vedeți, A20 e pe negru, eu am pe albastru. Acesta l-am comandat special pentru tata, că vechiul lui telefon tot pe negru a fost. Și nu vine să cred, frate. Uitați. Mama, și încărcătorul negru și cu căștile. Nu mă așteptam la asta. Uitați aici așa, A20e pe negru. Da, partea mea preferată e când îi dai folia jos. Nu mai știu de unde să dea. Gata. Nu se poate. Are și pe margine. Stați puțin că are și pe margine. Are și pe margine folie. Deci să-mi ziceți voi că voi nu faceți asta când deschideți un telefon. Sau că sunt singurul ciudat care face așa. Se deschidă toată folia. Poate nu. Acesta este. Avem și o husă pentru el, tot pe negru, fosta mea husă. Vom pune husa acum, fraților. Perfect! Avem aici așa. Aici așa sunt căștile. Plecătorul negru, cum se știe. Al meu este alb. Nu mă așteptam să fie negru. Chiar nu mă așteptam. Și avem aici și mini, unealta secretă. Stați puțin să vă arăt. Asta nu prea se vede. Uitați, mini, unealta secretă unde o să băgăm cartela, fosta cartela lui tata. Revenim. Și cam acesta a fost unboxing-ul. Mamă, n-am mai ținut un telefon nou de când am luat pe al meu, sincer. Deci, vă salut. Acesta este telefonul. Hai să-l și pornim. Plecăm așa. Ia uitați, A20e, să se știe. Vă salut și ne revedem cu un alt video la mine pe canal. Salut!